Bun băieți, astăzi o să filmăm un antrenament de brațe. În mod normal eu nu prea îmi antrenez brațele pentru că îmi sunt ok, prioritizez celelalte grupe, dar astăzi o să fac pentru voi un antrenament de brațe. Bun, și mi-ați tot pus prin comentarii să spun anumite chestii despre mine. Am 28 de ani, 110 kg. Scădem în jos pentru că anul ăsta aș vrea să concurez la Valahia. Sper să obțin forma pe care mă doresc, dacă nu ne grăbim, vreau să merg pur și simplu să ocup loc pe podium, nu vreau doar să ne numărăm printre băieți. Deci dacă anul ăsta nu scoatem forma care ar trebui, la anul, nu-i problemă. Momentan avem 110, suntem în scădere, ne definim. Deci dăm chile jos. Haideți să vedem pe parcurs ce formă o să scoatem, să-i dăm drumul la antrenament. Eu o să-i dau drumul la o încălzire. Știu că mă repet mereu, dar este foarte important, încălziți-vă foarte bine articulațiile, brațele, grupa pe care o încălziți, pe care o să o antrenați în special. Bun, acum o să-i dăm drumul la încălzire, luăm o greutate care să ne permită să facem, eu știu, minim 10. Suntem la gantere, mie îmi place să execut de maniera asta. Încet, controlat, nu ne grăbim. Bun, acum o să facem triceps. Mie îmi place la brațe să le fac biceps, triceps, unul după altul. Mie așa îmi place, nu înseamnă că e musai corect sau incorect. Voi puteți antrena prima oară bicepsul, după care să dați în triceps. Mie îmi place să le antrenez împreună, cum ar veni. Bun, la fiecare exercițiu o să fie 4 serii. Ultima serie sau ultimele 2 depinde de fiecare, dar la mine vor fi tip drop set. O să scădem greutatea, o să stoarcem tot mușchiul până la epuizare. La urmă vom face și un pump check. Hai să dăm drumul la treabă. Aici foarte important scoatele, să le ținem către interior. Hai să vedem. Nu l-am mai făcut de mult, de obicei fac la scripeți. Coatele fixe. Băieți, acum e tot o serie, nu pot să zic bași de încălzire, e o serie care ne va pregăti pentru o greutate mult mai mare. Eu cred că o să merg în 22, momentan 22 de kg pe braț. Haideți să luăm și să trecem la treabă. Foarte important aici să nu facem de astea, să nu încercăm să furăm, luăm o greutate pe care o putem controla și cu care putem să executăm într-o formă cât mai corectă. Bun, hai. Negativ controlat, pozitiv cât de se poate de exploziv.
foarte important. Văd tot timpul tot felul de copii tineri, cât și oameni mai în vârstă. Foarte important este prosopul. Credeți-mă că ține mai mult, nu știu dacă de educație, dacă de bunele maniere. Știi că poți să transpiri, lași pe bancă, nu-i ok, nu-i practic, nu-i frumos. De-aia, cel mai important, luați prosopul după voi. Eu de obicei am și un prosop în plus, pentru că transpir foarte mult, mă și șterg ca să nu îmi pun spatele fundul pe el și după aia mă șterg pe față. Astea sunt chestii care, punctul meu de vedere, pleacă de acasă. Este o greutate foarte mare, pentru mine nu este o greutate foarte ușoară, dar nu am nevoie de mai mult. Aici întind frumos, coatele fixe și buf, vin cu ea sus. Întind, bam. Foarte important este conectivitatea sau cum vreți să-i spuneți, minte-mușchi. Bun, eu filmasem deja seria asta, dar fiind singur, de obicei am un băiat care mă ajută să filmez, nu mi se vede capul. Deci trebuie să o repetăm. Foarte mulți m-ați întrebat cam care ar trebui să fie pauza între serii. Mie la brațe îmi place să merg pe o intensitate un pic mai mare, să le simt, să dau în ele, să rămână sângele acolo și pompul să fie crazy. Asta îmi place mie. E corect 100%? Depinde. Pauzele mai mari sunt mai bune? Da. Pe mine unul mă ajută? Uneori. Deci, contează ce funcționează pentru voi, de ce manieră, ce obiective aveți și ce vreți să faceți. Părerea mea în atâția ani de sală, și am foarte mulți, pentru brațe în special, este că trebuie să fucking le dai. Nu merge cu greutăți mici. Este părerea mea, criticați-mă pentru asta, de așa le-am crescut. Și asta cred. Vrei brațe, trebuie să dai, nu merge altfel. Nu merge că am simțit un pic pomp și gata, m-am oprit. Nu merge așa, nu o să crească foarte lent, nu că niciodată, foarte lent. Bun, am făcut cu 30, o să dăm din nou cu 30 de kg pe un braț. Tip drop set, la mine ar fi deja al doilea, că după cum v-am zis am filmat unul și s-a filmat prost. Sper că asta să fie în regulă. 30 de kg, 18 kg și 14 kg. Tip drop set. Hai să dăm drumul la treabă. Fiind al doilea, e deja prea greu. Normal trebuia să scad greutatea, să nu mai dau în 30, să fi dat în mai puțin, dar repetând dacă am filmat prost. Nu puteți să vă închipuiți cam cum arde, dar trebuie să-i dăm.
Cam asta a fost cu exercițiul ăsta. Bun. Acum suntem la triceps. Nu o să schimb greutatea. Am schimbat doar gradul de înclinație la bancă, fiind drept. Acum o să mergem. Părerea mea e să scoatem capul un pic afară de pe bancă și o să vă explic și de ce imediat. Mergem până aici, unde iese capul un pic, gen ceafa. La fel, de aceeași manieră, coatele să fie drepte, un pic pe interior și aici să întindem foarte mult. Merem un pic cu brațele pe spate și lăsăm. Aici, bam, buf, sus. И și la urmă, gen tip drop set, prindem bara aici și dăm scurte de astea, brațele pe lângă corp, bang, bam. O să simțiți că vă pușcă tricepsul. Bun, acum mai dăm la biceps. La fel am dat una de încălzire. Aș fi vrut foarte mult sfoară aici la chera, pentru că era altfel de priză pe lângă ce am dat, doar că nu am găsit. Sunt ocupate. Așa ca să ne facem treaba, o să dăm cu bara. Greutatea tot 50 de kg. Nu ne interesează foarte mult greutatea. Ne interesează, extindem foarte mult. Buf, ținem aici frumos. Îmi plac scripeți de obicei și în general îi fac doar pe ei la brațe. Pentru simplu fapt că am tensiune continuă. Mușchi nu e odihnit nici pe negativ, nici pe pozitiv. Nu are punct mort. De-aia îmi place și de-aia îi dau în continuare. Doar că, după cum bine v-am spus, eu nu prea antrenez brațele. Deci ăsta e un antrenament făcut mai mult din ce făceam eu înainte. Hai să dăm drumul la treabă. Prea multe, too much talking. Hai să vedem. Întindem foarte bine brațele și buf, sus. Bum. Bum. Aici sus putem merge așa un pic cu coatele, nu e o problemă. Chestia e cu să fie extins foarte tare, să prindem și partea alungită a bicepsului, partea aia de jos unde la unii spuneți că nu vă crește. Este pentru că nu lucrați cu brațele cum trebuie. Cam asta a fost. Mai avem două serii, una tip drop set, asta de biceps și aia de triceps aici și după vedem dacă mai dăm ceva, dacă mai e cazul. Normal, dacă v-ați făcut treaba bine, ar trebui să vă luați prosopul, apa și să plecați acasă. Dar vedem, presupunem că nu o faceți cum trebuie sau că ați omis anumite chestii și probabil o să mai dăm 1-2. Bun, ăsta fiind al doilea exercițiu pentru triceps. O să merg tot pe partea alungită să-i dau mai mult. Aia e partea în care mie îmi place să lovesc cel mai tare. Probabil vom avea unul și pentru partea mai scurtă, pentru capul cel scurt. Hai să punem greutate. Eu deja am dat o serie de încălzire, nu mai e cazul. O să lăsăm 5 de kg momentan și să vedem cum iese. Bun. La fel, coatele pe interior și sus.
stretch, mare squeeze aici pe final. Bun. O să revin cu seria de muncă direct. Bun, acum o să dăm biceps. Schimbăm bara asta în V cu cea dreaptă. O să încerc să pun full stack. Eu sunt cam accidentat de vreo 3-4 luni cu tendonul de la biceps. Mă doare foarte tare, dar pentru voi și de dragul video o să încerc să încercăm să arate cât mai bine. Dar dacă nu era să fie video și aș făcut brațe, aș făcut cu o greutate mult mai mică din cauza accidentării ce m-ar putea duce la o ruptură. Dar o să am grijă. Am pus aproape full stack fără o placă, deci 5 kg diferență. Ar fi 82 de kg și 88 cu full stack. Hai să vedem câte merg. Nu știu câte vor merge pentru că intensitatea e sus și sunt și obosit pentru că pauzele mici, dar hai să dăm drumul. Mai una. Fac. Deci se poate, bă băieți. Scădem greutatea la jumate. Continuăm. Bun, mai scădem o dată greutatea. Bun, hai să dăm fără pauze prea multe când facem tip drop set, că altfel nu-și mai are rostul. Și acum stoarcem tot ce a mai rămas din mușchi. Ultima îmi place să mă duc într-o poziție de genul, să întind maxim. Scuzați sunetele, da. Bun, acum o să vină seria de muncă. O să schimbăm de la biceps bara cu asta în V. O să încărcăm cu greutate și îi dăm drop set. Să vedem câte merg. O să-i punem full stack. Ridicăm un pic unul ăsta în sus. Îl punem la 2. Hai să vedem. Up, up. Bun, o să scădem greutatea la jumate și dăm în continuare. Mai scădem o dată greutatea. Da, și dăm greu de digerat. Lăsăm un pic mai jos, pandat și
scuzați pentru sunete, dar băieți, ăsta e un exercițiu la biceps foarte, foarte bun din punctul meu de vedere dacă vrei să-ți crească partea alungită. Eu nu o să bag decât unul, doar unul, pentru că am mai dat pe partea alungită jos și este arhi suficient pentru mine. Bun, hai să trecem la treabă. Eu îl cobor deasupra umerilor cu puțin, gen 27 aici, în partea aia la fel, 18 kg pe o parte. Nu e nici greu, nici puțin, dar nu mă interesează kilogramele. Pășiți un pas în față și brațele să vină drept aici. Nu 3 kg mari, că nu ne interesează să facem ego. Bun. Bun, acum o să mai fie unul de triceps. Aici o să lovim în felul următor. Coborâm ăsta un pic, cât să ne fie în lungimea brațului. Stăm un pic într-o parte, exercițiul ăsta o să vă puște tricepsul. Ori te ții, ori stai aici, după tine cum vrei tu. Îl ții aici, trebuie să fie un pas mai în spate, trebuie să fie liniar brațul cu scripetul de unde pleacă. Și de aici frumos, buf, extins cât poți. La mine este un pic cam mică greutatea, dar merge. Bam! Băgăm 10-15 și cam asta ar trebui să fie antrenamentul. Am avut și volum și intensitate. Bun, tricepsul e rupt. Îi dăm și pe partea asta la altă. La fel, trebuie să fie liniar cu brațul. Și aici frumos, ori te ții, ori nu, cum vrei tu, cum ții stabilitatea. Și frumos, bang, extins blană. Bun, ăsta a fost antrenamentul meu de brațe. Sper să vă placă, sper să vă inspire, sper să vă fie de folos. După cum am zis, am avut și intensitate, am avut și volum. Mie de obicei îmi place la brațe să dau un pic în ele, de părere că dacă nu le lovești un pic și ești acolo pe ele să le toci, nu o să ai gain-ul ăla mare, wow, și spectaculos, corect, că poți și fără intensitate și volum să ai brațe. Nu spun că nu, dar eu spun ce la mine a funcționat. Am dat în ele foarte hard, foarte tare, foarte, foarte, foarte mult intensitate și volum, până am ajuns să nu le mai antrenez deloc. Jucând poate un rol important și geneticul meu sau nu, nu știu, dar îmi sunt ok, nu vreau să le mai antrenez, am 50 aproape pompat, 48 nepompat este foarte ok pentru 110 kg. Acum mă duc și în jos, o să le definim și mai mult, o să arate și mai estetic. Îmi pare rău de tatuajele pe care le am pe mine, că mi le-am făcut când eram mai micuț și în momentul de față
făcând bodybuilding sau încerc să fac la un nivel mai înalt. Mă încurcă mea din estetică, dar astea fiind zise, astea sunt, n-avem ce face decât să-i dăm înainte și să vedem cum le așterne bărbosul de sus, cum se zice. Mă băieți, ce pot să zic, și fete, dacă vă uitați, dacă aveți noi idei despre, nu știu, grupe deficitare sau anumite chestii, mi le puteți scrie în comentarii, facem videouri despre grupe deficitare sau tot felul de orice vreți îmi puteți scrie și putem să facem. Dacă aveți întrebări, iar puteți să-mi lăsați fără nicio jenă sau nu știu, puteți să-mi lăsați, eu o să răspund noi la toate comentariile. Este un canal nou, este ceva nou pentru mine, îmi place ceea ce fac, de aia sunt aici, încerc să livrez o informație cât de mult calitativă